Salut, dragilor! Sper că suntem în direct de pe un câmp de lângă Slobozia. Sunt cu Florin Rădoi aici, proiectul Perseus, și ce vedeți în depărtare aici este o rachetă supersonică imaginată de ei, construită de ei și despre care o să ne povestească acum. Avem lansarea în 5 minute, dragilor! Cu racheta Perseus, Voiculescu sunt. Confirmăm decolarea la ora 13:05. Ne pregătim de lansare. La 5 este Îmi cer lansarea. scuze, o să mă îndepărtez un pic dacă este în regulă. Totul este Și gata? acum colegii sunt pregătiți, vedeți, racheta e undeva în spate, pe cadrul acesta larg, iar obiectiv, Emoțiile sunt mari. emoții mari, da? Atenție! 3, 2, 1, lansare! $2000, 3000. A reușit lansarea, în primul rând, felicitări, bravo vouă! Suntem cu racheta în cer.